زبان ما شرفانه. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o slăbiciune către latura Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu. Da, știu, am rămas în urmă din nou în ceea ce privește comentariile. Îmi cer mii de scuze, încerc să remediez, însă am o săptămână full, mai full ca niciodată. Și revenind, deci nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu, chiar și un punct și de ce nu să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Chiar dacă vă spuneam că eu săptămâna aceasta sunt full, în priză și așa mai departe, eu acum când filmez suntem în data de miercuri 15 ianuarie, voi face tot posibilul să nu mai fie videoclip din categoria lungmetraj ca să-l pot edita tot astăzi, iar voi să-l vedeți tot astăzi undeva pe seară. Dar my scent of the day, da, a scârțit capacul. Deci am o problemă cu capacul acestui parfum, dar și cu sticla. Vorbim aici despre Pure Honey de la Kim Kardashian. Bine, ori am eu varianta mare, pentru că eu am aici sticluța de 100 de mililitri. De fapt, nici nu știu dacă, dar presupun că e și în cantitate mai mică, nu? Ei bine, sticluța de 100 de mililitri e cam greu cu ea. Și în plus de toate, capacul, da, se tot învârte. Nu stă cum trebuie aici, mă. Și scârție. Bun. Trecând peste toate acestea, ca aromă, din nou, de fapt nu din nou, am uitat să precizez, Pure Honey de la Kim Kardashian a intrat în viața mea mulțumită doamnelor care mă influențează de pe grupul meu de Facebook Frag Family. Da, undeva în vară, toamnă, zic eu bine, Laura, Rada, Oana, ajutați-mă, dar parcă vară, toamnă, ați declanșat voi isteria cu acest parfum? Ei bine, știu că am avut ceva probleme cu livrarea sa, dar într-un final a ajuns la mine. Cum miroase el? Gândiți-vă la un floral alb. Da, nu sunt eu mare fan, dar în principiu cel mai bine eu una resimt acordul de gardenie. O gardenie înmuiată în miere cu ceva, nu știu, e ceva fin de tot care mă duce și cu gândul către izul de propolis, da? Deci e o treabă cu flori albe și miere începând de la, era să spun de la albină, miere, ceară, frag și așa mai departe, da? Cam asta este Pure Honey de la Kim Kardashian pentru mine. Nu este un parfum rău, da? Deci nu mă înțelegeți greșit. Nu pot spune că îmi displace, da? Nu-mi displace. Nu e genul acela de miere animalică, cu toate că eu ador și mierea animalică. E un fel de miere mai limpede, dacă are sens, cu acel subton floral alb, în special gardenie. Eu cel mai bine resimt acordul de gardenie din acest parfum. Lăsați-mi și mie, vă rog, în secțiunea comentarii ce parfum purtați dumneavoastră în momentul în care vedeți acest videoclip. Și dăm startul, fără să mai stăm pe gânduri, la un nou battle, la un nou clip de tip versus. De data aceasta, o luptă strânsă se va da între casa Lattafa și casa French Avenue. French Avenue fiind subdiviziunea de lux, dacă doriți, a marelui brand Fragrance World. Bun. Se dau aceste două parfumuri inspirate ambele din nimeni altul decât
Și acum, corectați-mă și pe mine în secțiunea comentarii. Alter sau Altair? Alter sau Altair de la PDM. Da? Ambele sunt, bine, și în momentul de față sunt mega hypuite în online, dar, pentru Art of Nature 2, Art of Nature 2, de la Latafa, v-am făcut aici unboxing și primele impresii. Veți avea notele inserate pe ecran. După multe purtări ale ambelor parfumuri, e drept, nu am alături de mine decant din original, din Alter, însă l-am testat, l-am paratestat, am avut și un mic decanțel, îl cunosc, da? L-am purtat, știu despre ce e vorba în acel parfum. Doar că, din păcate, în acest videoclip nu mi-a mai rămas nimic din acel decant, deoarece mi-a fost subtilizat de către soț, dar asta este partea a doua. Bun, haideți să vedem cum stă treaba cu Art of Nature 2, care are acest atomizor. Bun, vedeți din start, este ceva în deschidere, da? De la prima pulverizare este ceva care pe mine una mă deranjează. Disclaimer, am uitat să spun de la bun început. Aceste concluzii, aceste opinii, da? Tot ceea ce veți auzi astăzi este strict în baza percepției mele, în baza simțurilor mele și nu în ultimul rând, de fapt cel mai important lucru, în baza gusturilor și preferințelor mele, da? Ce-mi place mie s-ar putea să nu vă placă dumneavoastră și invers. De aceea, întotdeauna achiziționați decant. Nu cumpărați full size, că vin eu și vă spun vai de viața mea și Doamne Dumnezeule și așa mai departe, da? Bun, a dispărut chestia aceea deranjantă, dar ce este chestia aceea deranjantă? În deschidere Art of Nature 2 de la Latafa, pentru mine are o floare de portocal cam in your face, da? Ceva cam foarte pronunțat, dacă mă pot exprima așa, dar știți foarte bine, dacă sunteți de ceva timp aici alături de mine, că pe mine una nu mă deranjează floarea de portocal, însă depinde cum este ea lucrată, da? Ei bine, floarea de portocal de aici, eu în continuare tind să cred, cel puțin în deschidere, da, la prima pulverizare, că are și un subton fin de tot de neroli. Pentru că eu nu cu neroli, da? Ei bine, după ce trecem de această deschidere, care, cum să spun eu, datorită acestui fin de tot subton de neroli, eu tind să cred, de fapt treaba aceasta, subtonul de neroli, nu am formulat cum trebuie, duce deschiderea acestui parfum într-o zonă ușor mai fresh, dacă doriți, da? În comparație cu varianta PDM, adică originalul, și nu în ultimul rând în comparație cu varianta de la French Avenue. Deschiderea lui Latafa Art of Nature 2 este o idee mai fresh, o idee mai luminoasă, dacă mă pot exprima așa. Însă, pe măsură ce se dezvoltă, devine lemnos, își face apariția și acordul de vanilie, însă încep din nou diferențele. De ce spun asta? Vanilia din acest parfum am senzația că este combinată cu genul acela de mosc ambrat, sau cum îmi place mie să spun mai pe înțelesul tuturor, moscul acela pufos și dulce. Este vanilie aici, categoric se simte, este dulce acest parfum, însă este genul acela de dulce aerat, vanilie aerată, dacă are sens, da? Nu este ceva profund, dacă mă pot exprima așa. În continuare, partea cu latura spicy. Cardamomul din acest parfum, în comparație cu varianta PDM și în comparație cu varianta French Avenue, este foarte domolit. Este prezent, da? Nu spune nimeni că îl resimt, categoric îl resimt, însă nu este intensitatea aceea care se întâlnește, sau cel puțin pe care eu am resimțit-o în varianta PDM și în varianta French Avenue.
Ce nu reușesc eu, nici după atâta timp și după atâtea purtări, testări și paratestări, nu regăsesc aici 3 elemente de bază, dacă doriți, în opinia mea, 3 elemente întâlnite atât în varianta PDM cât și în varianta French Avenue. Și vorbesc aici despre acordul de LMI, acordul de scorțișoară și, nu în ultimul rând, acordul de tonka. Art of Nature 2, Art of Nature 2 de la Lattafa, nu, pur și simplu nu întâlnesc aceste acorduri nici măcar undeva în fundal ca o adiere, dacă doriți, cum mă mai exprim eu, da? Adică nu se resimte nici la cel mai fin mod, nu sunt prezente. Chestie care, din nou, în opinia mea și după gusturile mele și după percepția mea, cum să spun eu, îi modifică, dacă doriți, traiectoria lui Art of Nature 2, făcându-l acea variantă de alter mai luminoasă, mai aerată, nu la fel de sexy, nu la fel de profundă, dar, cum să spun eu, pralina, de exemplu, pralina se resimte, însă este genul acela de, cum să spun eu, ciocolată cu vanilie, da? Pe undeva pe acolo. Însă, în continuare, nu știu, nu poți resimți profunzimea acelui acord de pralină, dacă doriți, datorită acordului de floare de portocal. Deci floarea de portocal este prezentă, cel puțin pe pielea mea, cel puțin pentru simțurile mele, eu o resimt de la prima pulverizare până în dry down-ul final. Dacă la prima pulverizare vine acompaniată, din nou, în opinia mea, cu acel fin de tot subton de neroli, și de aceea îmi displace, dacă doriți, dar din nou, dacă iubiți Art of Nature 2, asta este, exact cum vă spun mereu, nu toată lumea percepe la fel parfumurile, nu tuturor ne dau aceleași experiențe, performanțe și așa mai departe, da? Nu știu, categoric este, da? Deci are ADN-ul lui alter. Aș minți să spun că nu se inspiră. Merge destul de mult în zona aceea, dar în opinia mea, exact cum v-am spus, este, dacă doriți, dacă are sens, varianta de vară pentru alter, da? Este un 80% pe acolo, doar că, exact cum v-am spus, treaba aceasta, acordul acesta de floare de portocal, care pe mine una cel puțin, eu una îl resimt de la prima pulverizare până în dry down-ul final, plus faptul că îi lipsesc aceste 3 acorduri care, în opinia mea, nu știu, în ceea ce privește acest ADN olfactiv, în ceea ce privește alter, pentru mine, pentru percepția mea, fix scorțișoara, elemi, da? Fix și tonka, fix aceste 3 acorduri îi dau treaba aceea foarte, foarte sexy. Din nou vanilia, exact cum v-am spus, există vanilia aici, categoric există, se resimte, oricine o poate percepe, doar că, din nou, este genul de vanilie fiind de tot aerată. Ca și gen, ca și încadrare de gen, nu știu, în opinia mea ar fi 50-50, adică unisex, 50% feminin, 50% masculin. L-aș vedea perfect unisex. Ca performanțe, pe mine, pe pielea mea, în cantitate aplicată de mine, longevitate, adică cât se resimte pe piele, undeva la 7 ore, da? Cu siguranță 7 ore le duce. Ca proiecție, cât te resimți cei din jur, da? Undeva la 2 ore, să spun, da? 2 ore, hai să spun prin absurd 2 ore jumătate, iar casiaj mediu. Și din nou, în umila mea părere, dacă ar fi avut, cum să spun eu, măcar într-o cantitate mai mică, cele 3 note,
Elemi, Tonka și Scorțișoară, consider că ar fi ajutat Art of Nature 2 mult mai mult la capitolul performanțe. Dar este, în continuare, este din film, dacă doriți, dar e varianta aceea mai lejeră, dacă doriți, s-ar putea denumi sucul din această sticlă alter, lejer, fresh, da? Ceva de genul. Dar nu e rău, da? La fel, dacă ați testat originalul, dacă ați testat alter și vi s-a părut too much, consider că ar merita să testați acest parfum. De asemenea, dacă ați testat Liquid Brun de la French Avenue și din nou vi s-a părut prea mult, consider că ar merita să testați acest parfum. Ca și prag de vârstă, nu știu, datorită fix acestui aspect, datorită faptului că este mai fresh, este un alter mai bright, cum ar spune românul, consider că, nu știu, de la 18 ani în sus îl poate purta absolut oricine. Acum, din nou, nu vă luați după mine. Pur și simplu, acestea sunt percepțiile mele și părerile mele, da? Fiecare e liber să-l poarte, indiferent de vârstă, să-l testeze mai ales și așa mai departe, da? Iar ca context, nu știu, din nou, datorită faptului că este ADN-ul lui alter aici, doar că este mai domolit, mai fresh, mai aerat, dacă doriți, cred că ar putea fi purtat absolut oriunde, excepție făcând atunci când mergi la sală. Nu știu, zic și eu, mă gândesc. Dar, da, nu e rău, însă se putea și mai bine. Mai ales că Lattafa, cel puțin din gama aceasta, din Pride Collection, seria aceasta, are niște superbități, da? Sunt sticle la care am backup, pur și simplu. Nu știu, m-aș fi așteptat la mult mai mult, sinceră să fiu. Iar în colțul din dreapta îl avem pe Liquid Brun de la French Avenue. Ei bine, treaba se schimbă. Și o să spuneți, păi normal că se schimbă, că la Lattafa nu ai cod de reducere cum ai la Liquid Brun, ROJ25 pentru 10% discount pe site-ul celor de la dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net. Detaliile le veți avea în bara de descrieri. Ei bine, cu toate acestea, prefer Liquid Brun. Și vă explic imediat de ce. Haideți să-l pulverizez și pe el. Atomizorul este mult mai fain, în opinia mea, și de aici categoric se schimbă povestea. Se schimbă povestea pentru că, cum să spun eu, deschiderea este bogată, este compactă, este opulentă, este in your face, dacă doriți. Se resimte izul de floare de portocal, însă este mult mai diminuat față de Art of Nature 2 de la Lattafa, dar este fix cantitatea perfectă, dacă doriți, da? Și vorbesc aici strict de acordul de floare de portocal. Însă, pe lângă această floare de portocal, ai vanilie. Și ai o vanilie... Doamne, cum a sunat! Scuze! Ai o vanilie mult mai vanilie decât cea din Art of Nature 2. Este mai cu zvâc, cum îmi place mie să spun, pentru că nu este doar vanilie și atât. Nu vă gândiți la treaba aceasta sub nicio formă. Este vanilie cu cardamom, cu rășină elemi, cu tonka, cu scorțișoară. Este genul acela de vanilie, cum îmi place mie să spun, obraznică, da? Genul acela de vanilie sexy, nici de cum vanilie pufoasă, aerată, gurmandă și așa mai departe. Știu că multă lume cataloghează, dacă doriți, Liquid Brun de la French Avenue, implicit Alter de la PDM, ca fiind acele arome ciocolatoase, dacă mă pot exprima așa. Gurmand ciocolatos. Ei bine, pentru mine,
nu știu, eu una nu l-aș băga la secțiunea gurmande. Nu, pentru mine este acea vanilie spicy, condimentată, da? Chestie dată de acordurile de cardamom și scorțișoară. Este spicy, este fin lemnoasă, totodată, are și ceva lemnos aici. Și nu știu, e altfel de vanilie, exact cum spuneam, sub nicio formă nu mă duce cu gândul către o prăjitură sau așa mai departe. Resimt acordul de pralină, da? Se resimte și aici. Însă, vanilia, dacă doriți, domină acordul de pralină. Era să spun de plăcintă, dar nu mai contează. Nu știu de unde mi-a venit în cap. Vanilia de aici domină acordul de pralină și, cum să spun eu, pralina mai degrabă vine ca un fin ajutător în chestia asta senzuală și sexy / erotică oarecum a vaniliei din acest parfum. Nu știu, este mult mai întunecat, este mult mai sexy, știu că sună a clișeu și eu detest, însă chiar Liquid Brun de la French Avenue chiar este acel parfum care face o declarație, indiferent dacă ești bărbat sau o femeie, cel puțin în opinia mea. Dar, din nou, dacă sunteți doamne sau domnișoare și nu sunteți în zona parfumurilor unisex și nu ați testat Alter de la PDM sau nu sunteți în zona aceasta de vanilie periculoasă, cum îmi place mie să o mai denumesc, nu consider că este un safe blind buy. Dacă sunteți domni, dacă sunteți doamne, domnișoare și așa mai departe și ați testat Alter de la PDM și v-a plăcut, dar în momentul de față să spunem că aveți alte priorități în ceea ce privește bugetul, safe blind buy varianta French Avenue. Da? Safe blind buy. Mi se pare mult mai apropiată, bineînțeles nu este 100% 1 la 1, deși detest faza cu 1 la 1 pentru că se adresează altui segment de parfumuri. Dar, revenind la Liquid Brun, nu știu, nu ai cum să nu capeți un compliment dacă porți acest parfum. Din nou, dacă sunteți genul acela de persoane, dacă vreți să fiți premarcați datorită parfumului sau dacă vreți să rămâneți în amintirea cuiva datorită aromei ce o purtați, din nou, cu siguranță Liquid Brun de la French Avenue este alesul. Ce mai avem aici? Și chestie care am uitat eu să o precizez cu scuzele de rigoare, la Art of Two de la Lattafa. Ambroxanul din acest parfum, din varianta Lattafa, este prezent, dar are chestia aceea. Da, are un subton fin de tot ascuțit. Are ceva ascuțit ambroxanul de aici, da? Este prezent, dar din nou, e genul acela in your face sau poate nu se pupă, cum mai spun eu, cu alte acorduri de aici. Din nou, e ceva ce mie una, nu știu, nu este pe gustul meu. Ambroxanul din Liquid Brun de la French Avenue, culmea, este mult mai puternic față de ambroxanul din Art of Nature 2 de la Lattafa, dar totodată este mult mai netted. Deci eu nu înțeleg ce au făcut în acest parfum, nu înțeleg cum l-au lucrat, dar pur și simplu e genul acela de parfum care acum când îl miros pe mână, pur și simplu îmi vine să mușc mâna, dacă mă înțelegeți. Este sexy, este senzual, dar din nou nu este... Are acel fin de tot subton gurmand, însă nu mergeți cu gândul, în continuare, mă repet, cu riscul de a fi obositoare, pentru mine acesta nu este un parfum gurmand. Nu, este acea vanilie matură, dacă doriți, sexy, spicy, fin de tot, da? Cu o fină adiere gurmandă. Are mai degrabă, când am spus că îmi miros mâna și îmi vine să mă mușc, mai degrabă merg pe latura cealaltă, pe latura carnală, dacă doriți, și sper că înțelegeți ceea ce vreau să spun ca să nu intru în alte discuții și să nu dezvolt subiectul. Are ceva foarte obraznic în el și treaba aceasta se aplică indiferent
Dacă ești domn sau doamnă, l-am parfumat și pe soțul meu, bineînțeles, și da, adică inclusiv pe pielea unui bărbat are acel ceva. Are acel ceva interzis, dacă doriți. Dar culmea, la fel este și pe pielea mea. Da? Nu știu. Este altfel de parfum și neapărat trebuie testat înainte. Din nou, dacă nu cunoașteți originalul, mostră sau decant înainte. Roche 25 se aplică inclusiv pentru mostre și decanturi. Dacă iubiți Alter de la PDM, dar nu știu, exact cum v-am spus, aveți alte priorități financiare, Safe Blind Buy. Safe Blind Buy acum cât este în stoc, da? Pur și simplu. Plus că, la un moment dat, se întâmplă o chestie, cel puțin pe pielea mea, culmea, pe pielea soțului meu, de câte ori l-am pulverizat, nu am prins treaba aceasta. La un moment dat, înainte de dry down-ul final, vanilia de aici, de fapt, întreaga nebunie, LMI, tonka, vanilie și tot ce mai e în acest parfum, izul acela fiind de tot de pralină, mă duce cu gândul, nu știu, îmi lasă la nas senzația ca și cum aș face layering între Alter și Vanilla 28 de la Kayali. Dar din nou mă repet, treaba aceasta este strict pe pielea mea. Pe soțul meu duce și mai bine către Alter, deci pe pielea lui, nu știu, și când l-am parfumat în paralel cu Liquid Brun în paralel cu Alter, la un moment dat, după primele 15 minute, nu prea puteam face diferența între ele. Da? Ce ar fi, cu ce s-ar deosebi? Totuși, chiar dacă este atât de dens, atât de compact, atât de bogat, totuși către dry down-ul final, Liquid Brun de la French Avenue pare fin de tot, dar fin de tot, nu știu, dacă nu le ai unul pe o mână, unul pe cealaltă mână, nu poți prinde acest aspect. Dar dacă ai Alter pe o mână, iar Liquid Brun pe cealaltă mână, către dry down-ul final vei simți fin de tot că Liquid Brun devine fin aerat. Da? Nu rămâne la fel de compact, dar ce spun eu este undeva, cum să spun eu, pe la 7, 8, 9 ore și da, urc atât de departe, cu ghilimele, urc atât de departe pentru că Liquid Brun pe pielea mea are o longevitate de 10 ore plus, da? Peste 10 ore, pe mine se resimte și după duș, pe soțul meu se pierde, culmea, este cu totul invers, pe soțul meu se pierde după duș, nu se mai resimte. Ca proiecție, undeva la 3-4 ore, deci pur și simplu eu am rămas trăznită, iar casiaj mare. Lasă acea trenă în urma ta categoric. Pentru mine nu este 10 din 10, este 1000 din 10. Culmea că și soțul meu avea pe listă Alter, nu-l mai are pe listă. Are și el sticla sa proprie și personală ca să nu existe conflicte în familie, pentru că și eu port acest parfum și eu îl ador atât ca parfum de sine stătător cât și în N și în variante de layering. Nu mi se pare prea mult, mai ales că eu sunt Vanilla Lady, da? La mine orice e cu vanilie trebuie să văd care e treaba cu el, dar nu știu, Liquid Brun de la French Avenue este una din cele mai mature și când spun matur, din nou, nu mergeți cu gândul către latura vintage. Matur, adică, nu știu, e genul de parfum, cum să spun eu, dacă Art of Nature 2 de la Latafa l-aș vedea purtat de un tânăr sau o tânără de 18 ani, pentru Liquid Brun, cred că un 25 plus, indiferent dacă ești domn sau doamnă, tânăr sau domnișoară sau așa mai departe. Da? Tocmai pentru că, exact cum v-am spus, în Liquid Brun ai
foarte mult din OG, cum se spune, chestii care în Art of Nature tu de la Latafa nu ai. Nu ai scorțișoară, nu ai tonka, nu ai elemi aici. Însă aici le ai și dacă Art of Nature 2 este acel parfum datorită chestiei acestea, datorită faptului că este mai fresh, mai luminos și așa mai departe și îl poți purta oriunde și oricând, ei bine, Liquid Brun pentru mine e acel parfum pentru o noapte de neuitat, pentru clubbing, pentru, da, zona aceasta. Nu știu dacă cineva ar putea să stea, de exemplu, domnul profesor sau doamna profesoară nu te-ar da afară din clasă dacă ai purta așa ceva. Din nou, la job, nu știu ce coleg te-ar suporta dacă lucrezi într-un birou cu mai multe persoane și așa mai departe. Pentru că, exact cum v-am spus, este bombă-bombiță, da? Categoric. Bun. Atât pentru videoclipul de astăzi. Dacă ați rămas cu mine până la final, să rămână mult. Lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii dacă le aveți, dacă le-ați testat. Din nou, tare sunt curioasă ce performanțe au pe dumneavoastră, ce experiență aveți cu aceste parfumuri. Hai să facem un mic schimb de informații în secțiunea comentarii. De asemenea, în bara de descriere veți avea link către contul meu de Insta, contul meu de TikTok, grupul meu de Facebook Freak Family, dar și pentru aceste două parfumuri. Și da, nu uitați, Roche25 pentru 10% discount. Vă îmbrățișez cu mare, mare drag și până data viitoare vă doresc zile minunate și mega, mega parfumate. V-am pupat! Zvonina Sharafamel.